Ce faci, iubii, de apocalipsă? Fiecare încearcă să fugă cumva, la munte, la mare, în fața zeului televizor, în bere poate. Unii gătesc, alții se joacă online. Unii dintre noi aleg să se refugieze în cărți. Azi vorbim despre Charlie Chaplin. Autobiografia lui Charlie Chaplin, primul citat. Istoria a fost o listă de răutăți și violență, o continuă succesiune de regiciduri și regi omorându-și nevestele, frații și nepoții. De acord? Geografia doar hărți, poezia nimic decât un exercițiu al memoriei. Educația m-a impresionat cu cunoștințe și fapte despre care eram doar ușor călduț interesat. Charlie a fost un om inteligent și un copil inteligent. Din nou, educația stă împotriva copiilor inteligenți. Am vorbit deja când am făcut recenzia lui Bertrand Russell și el vorbea despre educație, cum funcționează pe modeluri memorie și repetiție și disciplină, obediență de fapt, decât pe creativitate și gândire. Cartea asta, autobiografia ei, sau când trăia Charlie, era cred că prin anul 1900, la început. Deci de 100 și ceva de ani, din punctul meu de vedere, starea educației ei nu prea s-a schimbat. Este împotriva a oamenilor inteligenți. Mama a reușit să cumpere un costum albastru. Într-un oarecare mod a reușit să adune împreună 18 shillingi. Asta a creat o insolvență în economia noastră, astfel încât mama a fost obligată să amaneteze costumul în fiecare luni, după ce Sidney, fratele lui Charlie, mergea înapoi către muncă în uniforma lui de telegraf. Apoi mama a primit în urma amanetării 7 shillingi și în fiecare sâmbătă îl răscumpăra pentru Sidney ca să-l poarte peste weekend costumul. Deci erau atât de săraci încât mama amaneta costumul luni, îl răscumpăra sâmbătă ca să poate să-l poarte Sidney, fratele lui Charlie Chaplin. Cât de săraci puteau să fie oamenii ăștia, să n-aibă bani de o haină, să-l amaneteze și să răscumpere. Unde ai mai auzit așa ceva? Eu nu sunt un patriot, scrie el. Nu doar din rațiuni morale sau intelectuale, ci pentru că nu simt ceva pentru acest concept. Cum poate cineva să tolereze patriotismul când 6 milioane de evrei au fost omorâți în numele său? Unii s-ar putea să spună că asta a fost doar în Germania. În orice caz, aceste celule ucigașe există într-un stadiu adormit în fiecare națiune. Charlie a fost un om deosebit. A făcut istorie din 11.000 de puncte de vedere. Ce au făcut americanii? Au spus că este un comunist și un evreu și s-a autoizgonit și nu s-a mai întors în SUA pentru că ar fi intrat probabil la pușcărie pentru mulți ani. Asta au făcut americanii după ce le-a dus atâta faimă și a dezvoltat economia și arta și o grămadă de alte lucruri. Încă un citat, îți mai dau un citat. Vroiam să cunosc, să știu, nu din dragoste de cunoaștere, ci ca o măsură de defensivă, de apărare împotriva disprețului lumii față de ignorant. Deci am râs, de 2 ori apare fraza asta în carte, în prefață și în text. Am râs cu lacrimi. Deci Charlie spune așa, că el vrea să cunoască nu din cauza că iubește cunoașterea în sine, ci
ca măsură de apărare împotriva disprețului lumii față de ignorant. Ce se întâmplă peste 100 de ani? Mai există disprețul lumii față de ignorant? Acum, cine apare la televizor? Sunt oameni inteligenți sau sunt ignoranți? Cine sunt faimoși? Cine sunt politicieni? Cine sunt pițipoance faimoase? Doar ignoranții. Ce s-a întâmplat cu disprețul lumii față de ignoranță? S-au schimbat lucrurile de pe vremea lui. Am primit această carte de la Alexandra. Îți mulțumesc foarte mult pentru ea. Mi-a plăcut de om, de viața lui, de tot ce a făcut și de modul cum a gândit. E un om inteligent, mult peste medie. Probabil o parte care m-a atras către el a fost acel discurs faimos, știi, The Dictator, discursul de la final. Care și, cred că din cauza acelui discurs, americanii au crezut că este comunist sau așa ceva. Ok, întrebare, o recomand cartea asta? Cu siguranță. Autobiografia lui Charlie Chaplin. 500 de pagini, scris mic, dar cred că te vei bucura de viața lui și de inteligența lui. E un model. Deci dacă vrei să vezi ce se întâmplă cu un om, cu un copil sărac, abuzat, vai și amar de el și cum poate să ajungă mare, inteligent, cu mulți bani, care să ajute la rândul lui pe alți, o grămadă de mulți oameni, un suflet bun, un om inteligent, el este. Ne vedem data viitoare cu recenzia următoarei cărți. Și întrebarea mea rămâne deschisă pentru tine. Ce faci, iubii, de Apocalipsă?